Salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Numele meu este Claudiu Truță și ne aflăm la nevertebrate.ro pentru un alt film, un alt subiect. Chiar dacă subiectul de astăzi poate părea ușor banal, vă asigur că importanța lui este foarte mare. Astăzi vom discuta despre temperatură, mai exact despre felul în care ținem temperatura constantă într-un acvariu, mai ales în perioada rece. Și pentru aceasta doresc să vă prezint un încălzitor de la Eheim, pe care eu îl consider cel mai bun și în timp ce vom discuta despre temperatură, vă voi prezenta și motivele pentru care eu îl consider cel mai bun și vi-l recomand. În primul rând, ar trebui să știți că atunci când alegeți un încălzitor, prețul nu ar trebui să fie un criteriu. Într-adevăr, există încălzitoare foarte ieftine și mai scumpe. Diferența de preț dintre ele este neglijabilă dacă ținem cont de faptul că proasta lor funcționare poate produce pagube mult mai mari și, sigur, făcând abstracție doar de partea financiară, vorbim și de neplăcerile pe care le produce și chiar eșecul unui setup. Așadar, vă recomand că atunci când vine vorba de încălzitor să nu vă zgârciți, pentru că acea mică diferență de bani într-un final se va justifica tocmai prin faptul că vă asigurați că nu veți avea probleme cu asigurarea unei temperaturi constante în acvariu. Am să deschid acest încălzitor și am să vă prezint ce conține cutia. În primul rând avem instrucțiunile, care sunt evident și în limba română. Mai avem un suport de prindere a încălzitorului și ventuzele aferente. E important să știți că ventuzele sunt de calitate, vor ține foarte bine, ceea ce în timp se va dovedi util, pentru că niște ventuze proaste ar face ca încălzitorul să se desprindă și să ajungă în locuri nedorite sau chiar să se spargă. E important de asemenea să știți că în cazul în care după o vreme îndelungată ventuzele își vor pierde proprietățile elastice, se pot cumpăra ca și piese de schimb fără niciun fel de problemă. Apoi este încălzitorul propriu-zis, care vine cu un suport de plastic menit să nu se plimbe prea mult prin cutie și să nu se spargă. Încălzitorul propriu-zis are două grile. Este grila de temperatură și mai are o grilă, sau mai are încă un semn care se va folosi în felul următor. Atunci când constatați că între temperatura indicată de acest încălzitor și temperatura indicată de termometru există diferențe, tot ce trebuie să faceți este să scoateți încălzitorul din priză, să așteptați câteva minute să se răcească, după care, în timp ce el rămâne în continuare scos din priză, învârtiți de această rotiță până când semnul roșu va indica exact temperatura care o indică și termometrul. Din acest moment puteți să-l puneți în funcțiune și să-l reglați pe temperatura dorită, pentru că încălzitorul a fost calibrat. Până aici am notat un avantaj major, și anume acela de a calibra încălzitorul, dar partea bună vine atunci când vorbim despre calitatea sticlei. Această sticlă de la Eheim este termorezistentă. Ce înseamnă asta? Deseori atunci când facem schimbul de apă, uităm să scoatem încălzitorul din priză. Acesta va porni, noi nu observăm în continuare că el este în stare de funcționare, iar în momentul în care reumplem acvariul și apa intră în contact cu sticla, un încălzitor clasic s-ar sparge instantaneu, din cauza diferenței foarte mari de temperatură între sticlă și apă. Ei bine, încălzitorul de la Eheim nu va face acest lucru. Indiferent cât de încălzit este, în contact cu apa nu se va întâmpla nimic. Probabil că va scoate puțin abur, dar asta este tot.
Nu știu dacă voi ați pățit vreodată acest lucru sau nu, mie mi s-a întâmplat și am fost foarte încântat că am ales un încălzitor de calitate care m-a scutit de cioburile din acvariu, de distrugerea încălzitorului și chiar și de un pericol de electrocutare. Sper că am reușit să cuprind toate avantajele pe care le oferă acest încălzitor. La sfârșitul acestui video o să vă prezint și un încălzitor lăsat să meargă 15 minute și introdus în apa din acvariu, tocmai pentru a vedea exact cum se comportă. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și ne vedem data viitoare!